Dacă aveți prun foarte înalți și nu știți cum să le reduceți coroana, procedați la fel ca mine. Așa cum am făcut eu în cazul acestuia din spatele meu. Și după cum vedeți, în urmă cu 2 ani am făcut 3 secțiuni majore de reducție a coroanei. Una în această parte, una în această parte de aici și am mai făcut una în această parte de aici, cât și în partea din spate. Iar rezultatul în primul an a fost 2 creșteri masive reprezentate de aceasta și de aceasta din această zonă. La care, anul trecut, am făcut alte scurtări în această zonă și în zona aceasta de aici. Și astfel, rezultatele au fost satisfăcătoare după ce am făcut aceste acțiuni și am tăiat în special începi. Aici mi-a generat creștere, aici mi-a generat de asemenea creștere, aici unde am scurtat anul trecut, la fel mi-a generat creștere, în această zonă unde am scurtat, la fel mi-a generat creștere, la fel și aici și în toate părțile în care am făcut aceste scurtări, cum este și în acest caz. După cum vedeți, primele creșteri sunt unele viguroase care au dezvoltat lăstari anuale, creștere anuală, ceea ce ne și interesează atunci când discutăm despre prun. Iar tot ceea ce trebuie acum este să începem din nou formarea coroanei, să o gestionăm corect, astfel încât să avem producția care ne interesează în acest punct. Și dacă voi aveți pomi la fel de înalți și vreți să gestionați situația și să aduceți coroana mai jos, iar aceștia au crescut din diferite motive, privați de lumină, nu au aplicat aer sau orice alt motiv, singurul lucru pe care trebuie să-l faceți este să începeți să eliminați treptat din coronamentul acestuia, așa cum am făcut eu în primul an. Acesta fiind un pom mai tânăr, mi-am permis să fac aceste tăieri puternice de reducție, dar să nu vă sperie, pentru că în cazul prunului, piersicului și caisului, aceste tăieri stimulează creșteri noi pe care noi să le folosim în ajutorul și în favoarea noastră. Deci primul lucru pe care îl faceți, reduceți din el masiv. Până la 4-5 ani de zile, 7 ani, puteți face asta. Dacă este un prun mai bătrân, cum este cel din spatele meu, începe și reduceți treptat. În primul an o treime din coroană, în al doilea an a doua treime din coroană. Și la fel veți beneficia de aceste creșteri anuale pe care prunul începe să fructifice. Acum, după ce faceți această acțiune și noi suntem în anul 2, căutăm pe cât posibil să dăm o șansă pomului și să-i refacem coroana. Lucru pe care îl vom face imediat și vă voi explica și vouă cum să procedați, pentru că sunt sigur că vă va fi de folos. Luăm telefonul și vă exemplific ce am de făcut în fiecare zonă, în parte, astfel încât să înțelegeți ce trebuie să faceți și dumneavoastră. Haideți să luăm fiecare braț în parte. Vedem o creștere mică, nu ne deranjează cu absolut nimic, pomul fiind mai gros trebuie să consume oarecum seva, le las în pace. Singurul lucru care fac, voi veni să fac o tăiere de trecere aici și aici văd că îmi face un conflict cu o altă ramură și fac o scurtare mică. Încep. Nu mă ating mai mult. Mă uit mai sus, văd că aceasta merge într-o zonă, lăstarii sunt anuali, urmează să fructifice, unii chiar au câteva buchete de mai, îi las în pace. Merg pe următoarea zonă și văd că toate aceste creșteri anuale urmează să-mi genereze rod, dar văd că în această zonă am o ramură care a fost lezată. Elimin ceea ce este uscat și o las așa cum se vede. În partea de jos vedem că avem o altă ramură care creează un oarecare conflict în această zonă, mă duc pe ea în spate și găsesc o zonă în care pot face o tăiere de trecere, astfel încât să nu mai am probleme. După aceea urcăm mai sus și vedem o altă ramură secundară care pleacă din cea principală și care tinde să meargă spre fructificare. Mă duc până pe finalul ei și văd că aici la fel îmi lovește în această zonă, fapt pentru care pot să fac o tăiere din această parte și să mai scurtez la un cep mic aici. Având elemente de rodire și lăstare anual pe care fructifică prunul, o las exact cum este. Eventual mai elimin eventuale rupturi sau deteriorări ale ramurilor și fac întotdeauna tăiere în cep. Mergem mai sus și vedem că aceasta se duce condusă, nu avem absolut nicio problemă cu ea. La fel și în această parte, mă ghidez unde să fac eu transferul și trecerea de la această ramură groasă. Văd că aceasta îmi merge într-o zonă care nu mă deranjează cu absolut nimic, merg pe cuprinsul ei, văd o singură ramură care merge în interior și pe aceasta o scurtez, încep să am niște creșteri anuale mai mici de aici, după care ea se continuă, nu am niște creșteri foarte viguroase, le las așa cum se vede. Merg pe următoarea, văd că aceasta se duce și tinde să-mi lovească undeva aici, scurtez la fel într-un cep, da? O las așa cum este și merg pe cuprinsul ei până văd o aglomerare acolo sus, unde caut să-i găsesc o rezolvare. Rezolvarea ar fi
să elimin printr-o tăiere această zonă ca să dau posibilitatea aceleia să se dezvolte. Bineînțeles că aici am 3 elemente viitoare de rod, la fel fac o scurtare pentru a direcționa oarecum creșterea în exterior și astfel am lăsat elemente de prerodire pe toată zona respectivă. O luăm pe aceasta care crește, văd că aici am o zonă care se duce spre interior, secționez la un cep, o elimin și o continui pe aceasta ca șarpantă principală, ca ramură care merge mai departe. Elimin ce se duce spre interior, da? Fac tăieri numai în cepi și după aceea mă duc să gestionez situația în partea de sus. Caut direcționarea de creștere a acesteia, o văd că merge în această parte, o stimulez, iar aici nu fac nimic altceva decât 2 scurtări, una mai mare, una mai mică, la fel încep de unde să am generate creșteri. Merg pe partea de jos, văd că aici am o creștere la fel într-o zonă care îmi convine, elimin, scurtez pe această bătrână de aici, astea 2 îmi intră în conflict, le elimin total, da? Mai îmi pleacă una în sus, nu-mi convine cum merge, fac o scurtare pe cep, aceasta o las pentru că este deja aplicată, iar aici fac un transfer. Și așa am rezolvat și problema în această zonă. Aici văd că am una care merge și nu se duce într-o zonă care îmi convine, o elimin total la inel. La fel în această parte am o aglomerare destul de mare, secționez în cep, poate îmi generează creștere sau dacă nu, rezolvă problema cea de aici. Și astfel am rezolvat partea aceasta. Trecem și pe următoarea și vedem că aici în zonă am o aglomerare destul de mare. Îmi convine direcția de creștere a acesteia. Fac o scurtare, aici tai într-un cep și văd o direcție de creștere bună pe care mi-o aleg eu ca viitoare șarpantă. Dar mai am o concurentă în această zonă și pe aceasta o elimin la cep. La fel, în această zonă tai în cep și am lângă o altă ramură care pleacă într-o altă direcție care îmi convine. Îi fac o scurtare pentru a-i da o direcție de creștere într-o zonă în care mie îmi trebuie. După aceea văd că în această parte aici am creștere pe direcția dorită. Am un vertical aici care se duce de nebun. Scurtez în cepi. Aceasta care se duce pe interior, la fel scurtez în cep. Aceasta care se duce sus, la fel scurtez la cep. Elimin în această parte ramura aceasta concurentă. Ba chiar o elimin în această zonă ca să-i dau o finalitate. Și nu mai umblu acolo sub nicio formă. Mergem mai departe. Aceasta de aici tinde să se ducă către o zonă care nu convine. Vin și fac o tăiere de trecere în cep în această zonă pentru a da posibilitatea acelei zmicele să plece în lateral. Gestionez și în această zonă la fel prin direcționarea zonei de creștere și ne rămâne doar aceasta masivă. Eu, în cazul în care vreau să formez o șarpantă din această zonă, va trebui să văd ce fac cu aceste elemente, cu cele 3 de acolo. Văd că aceea se duce în zona în care pot face prelungirea șarpantei, asta implică ca cele 2 ramuri să le elimin total. Și așa aplic o tăiere de trecere. Aici, în acest vârf, fac o scurtare, da? Și pomul nostru este gata. Doar câteva secțiuni pe această ramură care este cheală, deasupra unui nod cu fierăstrău voi mai face pentru a genera alte creșteri. Adică acolo unde găsesc un internod, secționez doar o dată. Pe latura care vreau să am creșteri. Și gata. Pomul nostru este pregătit. Ne-am concentrat pe formarea unor șarpante principale, o ramuri principale, pe care să avem crescute elemente noi, anuale, din care să generăm coroana. Curios este că deja avem fructificare, deja avem prunenia. Și cam asta puteți să faceți și dumneavoastră. Pentru început, tăieri masive de reducție, așteptați creșterile acestea principale din care faceți secțiuni, după aceea reformați coroana și nu este nicio problemă și să vedeți ce frumusețe de prun va ieși. Așa că, dacă aveți pruni înalți,
adoptați această tehnică și eu vă spun că va da rezultate maxime. V-am pupat!